în fața supermarketului Cocoșul de Aur. Urăm bun venit și domnului primar Horațiu Jutan. Mulțumim pentru sprijinul acordat în dezvoltarea acestei acțiuni. Prima categorie va fi până în 15 ani. Plus veterani. Iar a doua categorie, care va lua start odată cu prima categorie, va fi peste 25 de ani. Peste 25 de ani sunt câteva persoane tinere. Da, dar în prima fază, repet, până în 15 ani. Da, unde e banii? Și veteranii, da, și veterani. La 6 veniți la fete și băieți. Fete și băieți. Da. Vă rugăm să eliberați traseul, să nu trebuiască să ocolească tinerii alergători. Și fete și băieți, aceeași categorie. Da. La sosire, fetele vor primi unele tichete, băieții vor primi alte tichete. Deci premierea se va face pe două categorii, fete și băieți. Chiar dacă toată lumea va porni în același timp. Se aleargă până la Raiffeisen Bank, la cel scoar, nu până unde e ultima casetă de bere și unde e trasată linia alb cu roșu. Deci până la scoarul de la Raiffeisen se întoarce pe sens invers. Traseul este delimitat de această dungă roșie cu alb. Vă rugăm să nu încercați să ocoliți. Și vă puteți la masă acolo unde vă notăm.